Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. A doua armă a lui Balaam. Vorbesc despre a doua armă a lui pentru că a avut o primă armă, prima tentativă de a destabiliza poporul lui Israel, când Balac l-a invitat și a zis: vino și blesteamă acest popor. El a venit, avea capacitatea spirituală de a face acest lucru, dar Dumnezeu nu i-a permis și Dumnezeu a schimbat blestemul în binecuvântare. Slavă lui Dumnezeu că avem un Dumnezeu așa de puternic care schimbă blestemul în binecuvântare. Deci, îmi vine să zic, nu i-a mers cu asta. Și Balac, cel care l-a invitat, era dezamăgit, însă în număr 24, versetul 25, citim așa: Balaam s-a sculat, a plecat și s-a întors acasă. Balac a plecat și el acasă. După ce Balaam, în loc să blesteme, a binecuvântat și chiar a prorocit despre Israel. Și putem să ne gândim că s-a terminat povestea aici. Dar nu s-a terminat aici pentru că Balaam va folosi o a doua armă. E interesant, pentru prima armă, el trebuia să fie prezent. Trebuia să fie chemat, trebuia să vină el personal, pentru că el avea capacitate, el avea, cum să spun, îndemânarea asta, această dexteritate de a spune cuvinte care să aibă un impact spiritual. Deci a fost chemat, trebuia să vină. Pentru a doua armă, nu era nevoie să fie prezent. Pentru a doua armă, putea să fie el plecat acasă. A doua lui armă este cuvântul sau a zice învățătura lui. Învățătura lui Balaam. Sau, dacă vrei, altfel spus, cunoașterea lui a invizibilului. Ce cunoștea Balaam despre lumea invizibilă? Cunoștința lui despre lumea invizibilă. Asta a fost a doua lui armă, care de data această armă nu va rata pe copiii lui Israel. Vor fi loviți din plin. Din plin. Și aici ți arăt biblic un exemplu concret. Uneori mai auzit spunând: poți să fii, ești mântuit, ok, dar nu fi ignorant, pentru că dacă ești mântuit, dar ești ignorant și naiv și și intri în bătălie cu un care nu este mântuit, dar care nu este ignorant, probabil nu vei câștiga bătălia. Nu e vorba doar de a striga sloganul care sună frumos duminica dimineața. E vorba să înțelegem lumea invizibilă. Cel care înțelege lumea invizibilă și are invizibilul de partea lui a câștigat. Mereu.
mereu. Un lucru despre lumea invizibilă care vreau să menționez este versetul Evrei 11:3. Prin credința credem că lumea a fost făcută prin cuvântul lui Dumnezeu, așa că tot ce se vede n-a fost făcut din lucru care se văd. Repet, tot ce se vede n-a fost făcut din lucrurile care se văd. Tot ce se vede a fost făcut din lucrurile care nu se văd. Cu alte cuvinte, invizibilul. Și dimensiunea aceasta invizibilă este și Dumnezeu, că Dumnezeu este numit Dumnezeu cel nevăzut. Și deși El a creat și lumea care se vede, dar și lumea care nu se vede, vizibilul ca invizibilul. Dar Dumnezeu este în această dimensiune invizibilă. Vreau chiar să spun, Dumnezeu este în acea dimensiune invizibilă atât pentru lumea vizibilă, cât și pentru lumea invizibilă. Că a creat și lumea vizibilă și invizibilă. Dar cel care are ajutor din lumea invizibilă câștigă. Sau care are ajutor cel mai mare din lumea invizibilă câștigă. Petru vrea să-l apere pe Domnul Iisus cu o sabie. Domnul Iisus zice, o pune sabia ta înapoi. Dacă eu vreau să distrug acești oameni care au venit să mă aresteze, dacă vreau să mă apăr, nu sabia ta o să mă apere. Pot chiar acum să cer 12 legiuni de îngeri la tatăl meu. Și s-a terminat. Da. Nu se bizuia pe Petru să ucenicii mei o să se luptă pentru mine. Nu, nu, nu. Se gândea la un ajutor din lumea invizibilă. Dacă vrea să se apere. Pentru că știa cel care are sprijinul invizibilului câștigă. Că ceea ce se vede a fost făcut din ceea ce nu se vede. Copilul lui Dumnezeu, ca și copii al lui Dumnezeu, trebuie să lăsăm Scriptura și Duhul lui Dumnezeu să ne învețe despre această dimensiune, deși nevăzută, dar care determină totul în dimensiunea noastră văzută. Și Balaam e periculos pentru că știe cum funcționează această lume nevăzută. Și deși pleacă, deși nu trebuie neapărat să fie acolo, are o învățătură, îl învață pe dușmanii copilului Israel. Uitați ce să faceți. Procedați așa, așa și așa. Și nu o să mai trebuie voi să îi loviți. Din invizibil vor fi lovit. Vor cade ca niște capete. De fapt, chiar propriul lor Dumnezeu îi va lovi. Pe cum așa? Nu e Dumnezeu lor care te-a împiedicat pe tine să-i blestem, care a schimbat blestemul în binecuvântare, ba da.
dar cunosc că este un Dumnezeu de principii. Senhor. Cunosc este un Dumnezeu de principii. Și deși este poporul lui, dacă creați un context în care să-i împingeți pe ei să încalce principiile lui, chiar el însuși le va lovi. Asta e puternic. Și exact asta o să facă Balaam. Asta citesc câteva texte. Mă întorc în numer, e la plural. 25, la 18 citim nu, la 24. Balaam s-a sculat, a plecat și s-a întors acasă. Balac a plecat și el acasă. Următorul verset. Deci suntem capitolul 25, deci următorul verset. Imediat, în continuare, citim. Israel locuia în Sitim și poporul a început să se dea la curvie cu fetele lui Moab. Bun. Când citești asta, poți să te gândești, uite, ce face aici poporul? Adică când citești asta, ai impresie că este poporul care o tarește să facă acest lucru. Ele, adică fetele lui Moab, au poftit poporul la jertfele Dumnezeilor lor. Și poporul a mâncat și s-a închinat până la pământ înaintea Dumnezeilor lor. Israel s-a lipit de Baal Peor și Domnul s-a prins de mânie împotriva lui Israel. Domnul a zis lui Moise, strânge pe toate capetenile poporului și spânzura pe cei vinovați înaintea Domnului în fața soarelui, pentru ca să se întoarcă de la Israel mânia aprinsă a Domnului. Moise a zis judecătorilor lui Israel, fiecare din voi să ucide pe aceea dintre lui care s-a lipit de Baal Peor. Versetul 8. S-a luat după omul acela din Israel până în cortul lui, i-a strapus până... Bine, hai să citesc contextul. Versetul 6. Și iată că un bărbat dintre copiii lui Israel a venit și a dus la frații lui pe o madianită sub ochii lui Moise și sub ochii întregii adunări a copiilor lui Israel, pe când plângeau la ușa cortului întâlnirii. De celălalt plângă, el se plimbă. La vederea acestui lucru, Fineas, fiul lui Eleazar, fiul preotului Aron, s-a sculat din mijlocul adunării și a luat o suliță în mână. S-a luat după omul acela din Israel până în cortul lui, i-a strapuns prin pântece pe amândoi, atât pe bărbatul acela din Israel, cât și pe femeia aceea. Și a încetat astfel urgia care izbunise printre copiii lui Israel. De-aia plângea. Începeau să moare cu capete. 24.000 au murit lovit de urgia aceea. 24.000 au murit dintr-o urgie care a pornit pentru că mânia Domnului s-a prins împotriva lor. Și când mergem tot în Numeri 30, pentru ca să nu zici că tot ce am povestit e un scenariu, un film care mi l-am făcut în imaginația mea bogată, mulțumesc lui Dumnezeu că e, dar nu e din imaginația mea. Biblia zice așa, în 31, când au atacat, ca să zic așa, au mers împotriva lui Madian,
și să aducă răzbunare împotriva lui Madian, da? Citim așa, versetul 7, numărul 31, 7. Au înaintat împotriva Madianului. O să mă opresc aici. O să mă opresc aici. Mâine voi continua exact de aici, pentru că ca să am timp să spun alte lucruri. Dar dacă citești aici, o să vezi de unde a pornit problema cu Baal Peor. De fapt, am explicat deja. Dar revenim mâine. Astăzi mă opresc aici. Reține, cel care are cel mai mult ajutor din invizibil câștigă mereu. Indiferent de cum este acel ajutor, între ghilimele. Cel care ajutor cel mai mare din acea dimensiune numită invizibilă câștigă. Hai, continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvânteze.